sunt întârziat social. Nu trebuie să mă adaptez. Nu sunt la zi cu relațiile sociale. Adică, eu când aveam 20 de ani, mi se părea frumos să inviți o fată la o cofetărie, la o prăjitură, la un suc, unde poți povesti în liniște, unde te poți înțelege. Tinerii de azi invită o fată la un whisky sec, într-o discotecă cu 2000 de oameni, dacă se poate, unde muzica efectiv duduie, ca să se poată înțelege între ei. I-ați văzut cum comunică în discotecă? Adică, mi se părea că pentru a trece peste pauzele de tăcere de la primele întâlniri, nu mai întreb, ce muzică îi place, ce culoare îi place, ce vrea să devină când crește mare, o mai amuz, nu-i așa, cu un banc. Tinerii de azi se comportă cu totul altfel. Stau unul lângă altul, da? Am un joint, îl fumăm și ies, fumează jointul și se întorc înapoi. Am un joint, îl fumăm. Adică, eu credeam că prezervativele se poartă de siguranță, nu în cazul în care te îndrăgostești. Nu de frică că te îmbeți. Mi se părea foarte frumos să vorbim despre copilărie. De unde? Pe ce Maidane am fugit? Unde exact mi-am spart capul? În ce grădine am sărit și ce fructe am furat? Nu, tinerii de azi nu vorbesc deloc de copilărie. Pentru că toate copilăriile lor sunt la fel. Toți suferă. Dacă mergeam la unul dintre noi acasă și se întâmpla ca și părinții să fie acasă, noi ne retrăgeam într-o cameră și povesteam ore în șir, râdeam. Dacă astăzi, tinerii de astăzi se duc la unul dintre ei acasă, se întâmplă ca și părinții să fie acasă, se retrag într-o cameră și abia dacă merge în sex oral. Și ăla repede. Mă gândeam la câte feluri de sărut există. Oare cum le-aș putea combina, să o cuceresc mai bine? Ați văzut cum se sărută tinerii de azi? Ca pești. Noi, după primele întâlniri, noi ne trimiteam scrisori, completam oracole, ne trimiteam vederi, ne scriam poezii. Îmi și amintesc prima poezie pe care am scris-o, primei fete pe care am invitat-o. Sună cam așa. Tu ești un fulg de nea ce-a apărut în viața mea și plin de al tău dor te iubesc până la capătul viselor. Frumos, frumos. Și încă ceva. Pentru noi, prima iubire era una, singura. Tinerii de azi au prima iubire tot la 2 săptămâni. Toată lumea știe că nu sunt un tip stresat. Nu mă stresez deloc. Adică pur și simplu nu mă stresează nimic niciodată. Bine, asta până ieri. Nu m-am simțit foarte bine și am zis, hai să mă duc până la doctor, să nu fie ceva grav. M-am dus la doctor, după câteva examinări, câteva analize, doctorul competent îmi spune,
Domnul Cucu, nu vă putem spune ce aveți. Dar vă putem spune de unde vine. Bine. E din cauza de stres, domnul Cucu. Stați un pic, domnul doctor. E o greșeală. Nu mă stresez deloc. Vedeți, domnul Cucu, negarea. Ăsta e primul semn de stres, așa. Domnule doctor, serios. Eu chiar nu mă stresez deloc niciodată. Vedeți, domnul Cucu, dubla negare. Afirmați așa o imposibilitate, e mai grav decât am crezut, să știți. Vă prescriu o rețetă, trebuie să urmați neapărat un tratament. Auzi, deloc stresat. Bine, hai să fac cum zice el. Am luat rețeta, m-am dus la farmacie. La farmacie, un bătrânel mic de vreo 70 de ani, chel. Nu vedea foarte bine. Bună ziua, dați-mi o cutie de mezotripin. Nu știu sigur dacă mai avem mezotripin, dar vă putem da agiril, dacă doriți. E același lucru? Ei, cum să fie același lucru? Păi, dar agirilul este un medicament mai slab pentru oameni mai puțin stresați. Are în componență niște substanțe ca să-i țină calm, dar să-i țină și dinamici, ca să existe totuși un echilibru. Iar mezotripinul este pentru oameni foarte stresați. Are în componență niște substanțe care să-i calmeze foarte tare, dar să-i țină, bineînțeles, și într-un dinamism continuu. Ca să fie totuși un echilibru, nu? Bine, atunci, dați-mi mezotripin. Dar vă dau o doză mai slabă sau mai puternică? Mai slabă, bineînțeles, că nu prea. Dar știți că dacă vă dau mezotripin și e prea slab pentru dumneavoastră, nu o să aibă niciun efect. E bine, atunci dați-mi una mai puternică. Dar știți că dacă vă dau mezotripin puternic și e prea puternic pentru dumneavoastră, riscați să leșinați. E bine, și atunci ce să fac? De unde să știu eu care să-l iau? Păi stați un pic, pe dumneavoastră vă cunoașteți reacțiile, nu? Dumneavoastră vă cunoașteți corpul, nu? Dumneavoastră vă cunoașteți pe dumneavoastră, nu o să vă cunosc eu pe dumneavoastră mai mult decât vă cunoașteți dumneavoastră pe dumneavoastră, nu?